Uite o știre pe care am citit-o fix înainte să ne înregistrăm. Criza din industria auto a ajuns deja în România, chinezii anunță producții record, europenii doar pierderi și concedieri. Vreo surpriză până acum? În timp ce producătorii auto chinezi anunță creștere masive de producție și exporturi, constructorii europeni anunță pierderi și restructurări. Acestea vor ajunge inclusiv în România. Zici că nu a venit de undeva chestia asta, ca un asteroid. Zici că suntem niște dinozauri care nu s-au uitat niciodată în sus. Era inevitabil că se va întâmpla chestia asta și acum suntem puși deja în fața faptului împlinit. Încă mai putem face lucruri, dar s-ar putea să fie prea târziu. Așa că dacă îți pasă de ceea ce va să vină, eu cred că e important să auzi povestea de astăzi. Pentru că tocmai ce m-am întors din China, unde pe un spațiu mai mic decât un orășel, am văzut în același loc cea mai rapidă mașină de pe planetă. Nu știu când se va mai repeta chestia asta, așa că trebuie neapărat să filmez. În momentul ăsta, pe linia de start, sunt vreo 4.000 de cai putere electrici. Sunt 3 Yangwang U9 pregătite de circuit. Nu sunt alea de 2 MW, sunt cele de 1 MW. Ceva. Cel mai avansat SUV de pe planetă. Mașina are 4 motoare. Vezi că e acest E4 aici, de la chestia asta vine și este împănată cu senzori. Acesta este, spre exemplu, un radar anticoliziune. Mai sunt 3 radare în partea de sus, lumini și sisteme de camere stereoscopice. Într-o mașină absolut masivă, care poate să facă 100 în nivelul ăsta de echipare în 3,6 secunde. O mașină de lux care merge de-a latul la viteze mici ca un crab. Și încă niște zeci de mașini care, da, or să bată oricând industria europeană și nu numai, nu doar la preț, ci și la calitate. Ce mi se mai pare tare este că BYD nu are același logo pe toate modelele. Poți să vezi ori un BYD scris foarte mare, ori logo-urile astea diferite în funcție de model și în funcție de piața unde se duc. Mamă, dar unele sunt absolut masive. Chestia asta ar trebui să concureze în același timp și cu Toyota Land Cruiser, dar și cu Hummer. Este uriașă. Mașina asta cred că are 2,40 m, iar acolo sus sunt numai puțin de 3 lidaruri. Masivă. O mașină masivă. Tocmai ce am fost într-o vizită, invitat de cei de la BYD în China, în Zhengzhou, la fabrica lor. Dacă n-ai auzit până acum de Zhengzhou, este un orășel unde BYD construiește și deja oricum produce acolo, dar se tot dezvoltă și va ajunge în cele din urmă la dimensiunea unei fabrici de mărimea orașului San Francisco. Chestia asta de la o companie care nu exista în 1995. Chestia asta de la o companie a cărui fondator este comparat de unul dintre cei mai deștepți oameni de pe planetă ca fiind cel mai deștept inginer de pe planetă. Sunt oameni care spun că fondatorul BYD ar fi mai tare decât Elon Musk. Și acum te provoc să-mi spui dacă știi cum îl cheamă. Pentru că noi nu am auzit nici despre fondatorul BYD, nu știm câte branduri sunt acolo, nu știm ce fac oamenii ăia, doar că dintr-o dată începem să le vedem mașinile pe stradă. Însă, ca toate noutățile, inovațiile și avansul tehnologic ajung în România cu un pic de întârziere. Așadar, îmi fac eu astăzi datoria să spun lucrurile acelea poate neplăcute pe de o parte, dar importante pe de altă parte. Astăzi vreau să spun povestea BYD și o să o împănesc cu ce am văzut eu acolo la fabrică în 2025, pentru că nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar am fost uimit. Mi se pare fascinant că tot procesul acesta este aproape complet automatizat. Oamenii pe care mai vezi sunt doar la controlul de calitate. Văd o grămadă de roboți care mută piese de colo-colo, însă nu doar cei cu brațe sunt evident responsabili de partea de robotică, sunt inclusiv roboții aceia vacumatici care aduc bucata de tablă, care se pus în fața presei și văd inclusiv resturile, uite, scrapul care se duce mai departe, se întoarce pentru a fi reciclat. Aș putea să spun chiar am fost șocat de avansul tehnologic și de voința celor de la BYD. Eu nu cred că mai poate opri nimeni. Așa că hai să încercăm să învățăm ceva din chestia asta, să mai salvăm ce poate fi salvat și să mergem înainte.
Dar dacă nu te interesează mica bucată de istorie, poți să dai skip la următoarele minute în care o să încerc să-ți arăt de unde vine totuși BYD. Îi dăm drumul? Apropo, dacă reziști până mai încolo, am inclusiv o bucată de circuit unde l-am speriat pe instructorul din dreapta care tot îmi spunea să apăs pe frâne și eu n-am vrut. Okay, pay attention. Forget the brake. Brake. I like the brakes. Yeah. Ceramics? For the turning point. Trebuia să fac asta, nu? Când te urci într-o mașină cu putere care se măsoară deja în megavați. Am condus o mașină care are putere megavați. E o ocazie istorică pentru mine să urc în mașina aceasta, care este la rândul ei istorie. Este o mașină mult mai puternică decât am condus orice de până acum. O să o facem pe un circuit cu un pilot aici lângă, dar asta nu înseamnă că nu am emoții. Am mai condus multe mașini, dar acesta este un moment pe care cu siguranță am să-l țin minte toată viața. Este prima dată când conduc ceva de bine de tot peste 1000 de cai putere, absolut silențioși. Am rămas fără cuvinte, așa că mai bine hai să conducem. Am mers cu o mașină care plutea, care mergea ca o barcă. O mașină de 3 tone care mergea ca o barcă. Când am văzut prima dată aceste imagini cu mașina de la BYD care se scufundă, am zis că este încă un gimmick. Dar știți de ce spun ei că au făcut-o? Nu doar ca să impresioneze, ci pentru că din cauza schimbărilor climatice suntem tot mai des puși în situația în care trebuie să trecem prin tot felul de zone inundate. Iar mașina asta este în stare să intre și să iasă dintr-o zonă inundată de până la 1 metru. Chestia asta este foarte tare. Ne-am întors pe roți. Și am mai mers și cu o mașină care merge de-a latul. Am făcut niște chestii wow acolo și toate astea încă o dată într-un singur loc. Pentru mine este uimitor cât de multă inovație este într-un singur loc. Dar niciuna dintre chestiile alea de acolo nu este o invenție nouă, ci este doar inovație aplicată. Chestiile alea există, doar că ăștia le-au pus în niște mașini care chiar se vând în momentul ăsta. Și te face să te întrebi de ce toți ceilalți nu au făcut-o deja. Hai să începem. M-am trezit de dimineață și mi-am pus chestia asta pe cap și am pornit la drum și suntem în momentul acesta în fabrica BYD din Zhengzhou. Ce vedeți aici este procesul, până la urmă, standard de fabricație în toată industria auto, linii în mișcare continuă care scot mașini una câte una. Ce vedeți în acest moment este un record mondial. Rampa aceasta are peste 21 de metri înălțime și 28 de grade înclinație. Șoferul i-a spus mașinii că intrăm într-o zonă inundată și mașina a activat modul acesta în care intră și a început să plutească incredibil. Avem apă până la parbriz. Incredibil. Iar plafonul în momentul acesta se deschide pentru ca pasagerul, vai nu cred, să poată să scape. În acest moment sunt în picioare într-o mașină care plutește în apă. Suntem scufundați până la parbriz, dar mașina continuă. Imaginați-vă că suntem în 1995, într-un mic atelier de prin Shenzhen, China. Un tânăr chimist pe nume Wang Chuanfu, orfan crescut de niște frați mai mari, împrumută vreun $250.000 de la vărul său și înființează o companie de baterii cu doar 20 de angajați. Asta e istoria oficială. Acum fast forward în 2025, acea mică firmă a devenit BYD, cel mai mare producător de vehicule electrice din lume, depășind Tesla, având aproape 1 milion de angajați și venituri de peste 100 de miliarde de dolari. Cum s-a întâmplat toată chestia asta sub ochii noștri? Haideți să vă povestesc una dintre cele mai fascinante povești de business din era modernă a umanității.
BYD is the big ship that I saw at the pier. No, my grandpa said the BYD is a myth from the East. My mom was at BYD. She says BYD built your dreams. Așadar, povestea începe, vă spuneam, prin 1995. Sunt deja peste 30 de ani. Wang Changfu, țineți minte numele ăsta, că o să-l mai auziți mult în viitor. Ăsta era un tip care lucrase într-o companie de stat care făcea baterii. Avea doar 29 de ani când și-a dat seama că piața de telefoane mobile o să cam explodeze și că toți o să aibă nevoie de baterii, că toată lumea se ducea deja să producă acolo. Ce face Wang? Păi, orice ar face un antreprenor nebun. Împrumută bani de la vărul său și înființează BYD, care inițial însemna nimic. Serios, numele n-avea niciun sens special, era doar o combinație de litere care suna bine. Abia mai târziu a inventat acronimul Build Your Dreams, ca să sune mai cool pentru piața internațională. Și uite așa, BYD a început să facă baterii pentru telefoane. Și nu orice fel de baterii, ci baterii mai ieftine decât ale japonezilor de la Sony și Sanyo, dar la fel de bune. Cum? Păi simplu, Wang a luat bateriile concurenței, le-a desfăcut, a supraviețuit, le-a analizat și a zis: pot să fac asta mai bine și mai ieftin. Sună cunoscut? În 2002 compania era deja listată la bursă și făcea baterii pentru Motorola și Nokia. Dar aici vine partea nebună. În 2003, Wang cumpără o fabrică de automobile falimentară. Toți investitorii au crezut că a luat o razna. Un producător de baterii care vrea să facă mașini pe bune. Ori e vizionar, ori e nebun, nu? Că asta este un antreprenor. Și acum vine momentul Warren Buffett. Știți cine e Warren Buffett, nu? Unul dintre cei mai bogați oameni din lume? Un investitor legendar? Ei bine, în 2008, în plină criză financiară globală, Buffett investește 230 de milioane de dolari în BYD pentru aproape 10% din companie. Ok, dar care e secretul? Păi acum vine partea tehnică, dar o să încerc să o fac un pic interesantă. Deci, care e secretul BYD? Două cuvinte. Integrare verticală. În timp ce Tesla cumpără baterii de pe la Panasonic, chipuri de la diferiți furnizori și tot așa, BYD face totul în casă, serios, absolut totul. Își extrage propriul litiu din mine, au cumpărat recent drepturi miniere în Brazilia, Tesla abia acum încearcă ceva de genul ăsta, își produce propriile baterii, sunt al doilea cel mai mare producător de baterii pentru mașini electrice din lume, își fabrică proprii semiconductori din 2004, produce motoare electrice, face până și softul pentru mașini. Nu e încă foarte bun, dar e al lor. E ca și cum Apple ar avea propriile mine de metale rare, ar produce propriile chipuri, chiar fac asta parțial, dar BYD duce tot conceptul la extrem. Și aici, încă o dată, este tot secretul. Să-ți produci tu totul ca să păstrezi marja. Hai să vorbim despre baterie. În 2020, BYD lansează ceva numit Blade Battery. Sună cool, nu? E bine, chiar e tare. Imaginați-vă o baterie care e mai sigură, poți să o străpungi cu un cui și nu ia foc, se laudă cu clipuri video în care tot testează chestia asta, eu n-am curaj, e mai ieftină de produs, ocupă mai puțin spațiu în mașină, ține mai mult. Și cum au făcut asta? Au reinventat modul în care sunt aranjate celulele în baterie. Toată lumea încearcă chestia asta, dar BYD au făcut așa. În loc să aibă module separate care apoi formează un pachet de baterie, au făcut celule lungi și subțiri. De aici numele Blade, lamă, care se integrează direct în structura mașinii. E o idee pe care am mai auzit-o. Da? Ei zic cell to body, alții spun baterie structurală. Tesla a adus chestia asta cel mai departe. Trebuie să recunoaștem chestia asta. Hai să mergem mai departe, că am zis că o ținem pe interesant. Acum, partea care ne interesează cel mai mult pe noi europenii. BYD nu s-au mulțumit să domine China, unde vând peste 4 milioane de mașini pe an, și au zis: hai în Europa. În 2023 au început să vândă în Europa, da. În 2024 au depășit deja Tesla în vânzări pe aici, prin Europa, pentru prima dată. Și acum, în 2025, sunt peste tot. Au o fabrică în Ungaria la Szeged, începe producția la sfârșitul lui 2025, fabrică în Turcia, operațională de prin 2026, și posibil o a treia fabrică în Germania, încă se discută. Sediul european a fost mutat la Budapesta cu o investiție masivă și acolo. E o relație specială Ungaria-China, noi n-am reușit încă. Și ghici ce? BYD tocmai a intrat și în România în 2025, în toamnă, și deja le vedem mașinile tot mai des prin marile orașe. Întrebarea la care încercăm să răspundem astăzi: merită banii tăi sau banii mei, pentru că și eu îmi caut mașină electrică în 2025, acest
BYD Seal, nivel de echipare Excellence, ăla cu de toate, la 51.000 de euro cu TVA inclus? Însă ce înseamnă asta pentru noi? Păi, BYD a făcut recent unul dintre cele mai mari evenimente de lansare de la noi din România. Au închiriat o sală uriașă în București, au adus sute de invitați și au anunțat planuri mari. Modele disponibile în România, Atto 2, de la 22.600 de euro, Dolphin, Surf, pe care l-am testat și eu, nu există mașină mică, mai interesantă și mai accesibilă în banii aia, pur și simplu. Au Seal, sedanul electric premium, competitor direct pentru Tesla Model 3, are review aici pe canal. Sea Lion 7, SUV electric, răspunsul lor la Tesla Model Y. Seal UDMI, este un SUV plug-in hibrid cu autonomie combinată de peste 1000 de kilometri. Poate că o să-l testez și pe ăla, dar deja prindeți ideea. Știți care e planul lor? Vor să devină cel mai vândut brand din România în 5 ani. Ambițios? Absolut. Imposibil? Să vedem. Ei zic că vor deschide peste 30 de showroom-uri și centre de service în toată țara până la sfârșitul lui 2025. Dar nu e treaba mea să îi laud prea tare. Au deja o relație cu Țiriac Auto, cel mai probabil o să-și facă propriile lor rețea, nu mă bag acolo. Pe mine mă interesează mai degrabă tehnologia din spatele succesului. Și până să revenim pe circuit, hai să vorbim puțin despre tech, pentru că pentru asta suntem mai ales aici. BYD nu face doar mașini electrice ieftine. Au niște tehnologii foarte tari. Îți spuneam că ei nu fac hibrid. Ei fac un DMI Super Hybrid Technology. Practic, ei combină un motor pe benzină super eficient cu motoare electrice, unul sau mai multe. Poate rula vreo 100 de kilometri doar electric și face un consum total de sub 4 litri la 100 de kilometri în modul mixt. Apoi, au acest e-Platform 3.0, arhitectura lor modulară pentru mașini electrice, care le permite integrare maximă, mai mult spațiu interior, mai puțină complexitate, încărcare ultra rapidă. Poți să obții de la 10 la 80% încărcare în 15 minute pentru unele modele. Eu am văzut, spre exemplu, încărcare flash charge la 1 MW pe un Atto. Chestia asta este ireală. Tot ce ați văzut pe internet este adevărat, până la urmă încărcarea de 1 MW este reală pe acest prototip BYD Atto 8. Mașina asta trage 1 MW pe oră. Bine, nu o să o susține pe toată durata de încărcare, dar face un vârf de 1 MW. Asta înseamnă că o să încarci, nu știu, ceva de genul 2 km pe secundă și ai putea să-ți continui călătoria după o pauză mai scurtă decât una la o benzinărie. Încărcarea la 1 MW este o treabă despre care vorbim așadar în 2025 și putem să batem viteza de încărcare a mașinilor pe benzină și motorină cu electricitate. Condiția este încă o dată să avem stații suficient de rapide, dar și baterii capabile să preia astfel de puteri de încărcare. Apoi mai au un sistem de conducere autonomă. Folosesc chipuri Nvidia pentru procesare, dar încă mai au un pic de lucru, părerea mea. Peste 4 milioane de vehicule însă BYD au deja sisteme L2 Plus de conducere autonomă. Practic sunt pregătite pentru un upgrade când o să vină. Vorbeam de tehnologia de baterii, bateria devine parte structurală a mașinii și reduce greutatea cu până la 10%, crescând rigiditatea șasiului. În loc să vorbesc de competiția cu mărcile europene, o să vorbesc de competiția cu mărcile care contează. Tesla este singura care face față. Dar să fim clari, BYD și Tesla nu sunt chiar dușmani. Sunt mai degrabă frenemies. BYD versus Tesla pe numere arată cam așa. În 2024, BYD a vândut 4,3 milioane de vehicule electrice și hibride. Tesla 1,8 milioane, însă full electric. În mașini pur electrice sunt cam la egalitate. Dar diferențele sunt încă sensibile. Tesla pedalează pe tehnologie și software, acum mai nu o să duc pe robotică, BYD pe integrare verticală și costuri mici. Prețurile, Dolphin Surf începe deja de la 20.000 de euro în Europa. Model 3 peste 40.000 de euro. Vedeți diferența? Cam aici este competiția în momentul ăsta și prețul bate, părerea mea. Însă ce urmează? Eu cred că ce urmează este absolut nebunesc. Pentru că i-am întrebat în Zhengzhou și mi-au spus despre bateriile solid state care daci că vin în 2027. Asta înseamnă densitate energetică dublă, încărcare în 10 minute și mult mai multă siguranță. Alea nu prea ard. O expansiune masivă. Cei de la BYD visează la 5,5 milioane de vehicule în 2025 și nu cred că sunt departe. 20% din vânzări să fie export față de 10% acum. Vor să ajungă în 29 de țări europene până la sfârșitul lui 2025. Nu le scapă aproape nimic. Au până și nave proprii pentru transport. 8 nave cargo pentru mașini pe care scrie BYD. Cea mai mare poate transporta 9200 de mașini. BYD face însă și autobuze electrice, sunt deja numărul 1 mondial în foarte multe capitale. Au sisteme de stocare energie pentru case și industrie, produc chiar și panouri solare,
Până și monorail-uri, da, trenuri suspendate. Fac mult mai multe chestii decât credem. De aia spun că sunt atât de mari și nu pot fi ignorați. De ce ar trebui totuși să ne pese nouă aici, dacă totuși scoatem capul din nisip? Știu că unii dintre voi sunteți sceptici. Mașini chinezești, serios, George? Hai să fim serioși. Cine te-a cumpărat? Păi hai să vorbim despre prețuri. Un SUV electric full option la 25.000 de euro? E imposibil de refuzat. Forțează toate mărcile tradiționale să scadă prețurile. Tehnologia? Eu vă spun, nu mai sunt chinezării ieftine. Blade Battery e considerată una dintre cele mai sigure din lume. Nu e cea mai ușoară, dar e cea mai sigură. Sistemele lor de infotainment sunt aproape la fel de bune ca Tesla și au Apple CarPlay. Eu nu am folosit ecranul în mod vertical și o să vă explic de ce. Pot să fac chestia asta oricând. Am inclusiv buton aici. Pot să dau așa. Și softul se ajustează, inclusiv camera. Iar impactul asupra pieței, vă spun, toate mărcile europene tremură. Pentru că BYD accelerează tranziția către electric în toată Europa. Generează mult mai multă competiție, mult mai repede decât făcea Tesla și aduce produse mai bune pentru noi toți. Competiția nu are întotdeauna efectele pe care ți le dorești, cel puțin dacă nu participi la competiția asta și atunci trebuie să avem și o discuție despre joburi și economie. Pentru că fabricile lor vor fi în Ungaria și în Turcia. Acolo vor fi niște mii de locuri de muncă, nu sute de mii, dar vor fi și centre de dezvoltare prin toată Europa, service și întreținere locală vor trebui să aibă și aici. Se mută niște joburi dintr-o parte în alta. Nu cred că vom lua noi marea masă a acestor joburi, dar trebuie să învățăm încă o dată de aici. Așadar, povestea BYD nu e doar despre mașini electrice, e povestea unui tip care a pornit de jos dintr-o familie săracă de fermieri, a devenit orfan, dar nu s-a dat bătut. A împrumutat bani, varianta oficială, a riscat totul și a construit un imperiu, inclusiv cu ajutorul statului. E povestea despre cum inovația, așadar, poate veni de oriunde. Nu trebuie să fii din Bruxelles sau din Silicon Valley, ori din Detroit, ca să schimbi industria auto care pare imposibil de schimbat. E despre curajul de a face lucrurile diferit. Când toată lumea mută producția de colo-colo, BYD a zis, noi facem totul in-house. Când toți se concentrau pe mașini de lux, ei au zis, hai să facem mașini electrice ieftine pentru toată lumea. Ăsta e secretul chinezesc. Și da, știu că sunt întrebări despre geopolitică, despre subvențiile alea guvernamentale, despre tarife. Astea sunt discuții importante pe care trebuie să le avem. Dar între timp, realitatea e că BYD e aici în Europa, în România, și schimbă modul în care ne gândim la mobilitate. Nu mai putem opri decât dacă le punem efectiv ușa în față. Warren Buffett a investit în BYD în 2008. Investiția lui de 230 de milioane valorează acum 7 miliarde. Not bad, right? Întrebarea nu e dacă BYD va reuși în Europa. Întrebarea e cât de mult va schimba piața și cât de repede se vor adapta producătorii tradiționali. Dar voi ce credeți? Serios acum, pe banii voștri, v-ați cumpăra o mașină BYD? Sau una europeană? Pe aceleași dotări, pe aceeași putere, pe aceeași garanție. Aici e problemă. Despre asta trebuie să vorbim. Hai mai jos la comentarii și spune-mi părerea ta. Industria auto este feroce. Se aruncă cu foarte mulți bani la problemă. Apple a ars niște miliarde pe proiectul Titan care nu s-a mai întâmplat. Dar noi în Europa încă avem resursă și de ingineri, și de fabrici, și de tot ce ne trebuie ca să construim o astfel de industrie. De ce nu o facem încă? Asta este un mare semn de întrebare pentru mine. Obsesia asta pentru mașini care trebuie alimentate cu pipi de dinozauri și servisate obligatoriu cel puțin o dată pe an, pe bani mulți, n-are nicio legătură cu viitorul. Este o fabrică absolut uriașă în zona aeroportoară. Sunt cu un grup de jurnaliști și o să văd pentru prima dată cum se fac mașinile astea. Am mers deja printr-o fabrică mare de tot felul de camioane care intră și ies. În momentul ăsta ne lasă să filmăm și o să vă arăt cum arată fabrica mărcii care are ambiția să devină numărul 1 în lume în 2025. Trebuie să înțelegem cum fac mașinile astea ca să vedem ce conducem de fapt. V-am promis o tură prin fabrică. Hai să dăm o tură așadar prin fabrica din Zhengzhou. Este una dintre cele 8 platforme industriale în care BYD produce. Acum, ei nu ne-au arătat tot. Ar fi durat infinit de mult. Vă spuneam, platforma industrială doar din Zhengzhou este de dimensiunea unei metropole. Însă ce am văzut acolo este uimitor. Niște mega-giga prese cum sunt puține în lume. Acolo în depărtare, acolo este o mașină uriașă de presare, este o presă.
care efectiv ia în fiecare secundă câte o foaie de tablă pe care o ștanțează, îi face stamping și o trimite mai departe pe linie. Sunt tare curios cât de aproape ne lasă să filmăm. Acolo este și inclusiv o cameră care monitorizează, însă tot procesul pe care îl vezi în momentul ăsta aici, oamenii sunt doar doi la supraveghere. Aici mai văd un macaragiu care transportă niște piese și cam atât. Iar acestea sunt alte prese care produc tot felul de subansamble. În industria auto sunt foarte cunoscute procesele acestea. Echipamentul pe care vedeți în spatele meu este o presă absolut uriașă de dimensiunea unui bloc cu 2 etaje care ia efectiv fiecare piesă de metal și o transformă în elemente de caroserie. Și încă o dată este fascinant să vezi chestia asta. Toată instalația asta, aproape toată hala asta este goală de oameni, dar plină de prese și de utilaje. Într-un fel este puțin ciudat, este o senzație ciudată să vezi o fabrică care aparent este goală, dar de fapt lucrează la foc automat. În fiecare secundă, fiecare presă de genul ăsta pe care o vezi pe aici scoate câte o piesă de metal gata pentru a fi apoi trimisă la asamblare. Procesul acesta de fabricație cu presele astea uriașe nu e vreo noutate. Industria auto îl folosește de foarte multă vreme. Mi-amintesc, spre exemplu, când cei de la Volkswagen au introdus platforma MQB, la fel anunțaseră investiții de multe miliarde de euro în astfel de prese. Iar chinezii au reușit să industrializeze tehnologia aceasta în acest moment, care este considerată, să zicem așa, piatra de temelie a întregii industrie auto. Este cel mai ușor în momentul ăsta să faci astfel de prese care apasă cu presiuni de la câteva tone la câteva zeci sau sute de tone în funcție de material, iar piesele acelea încă o dată se duc mai departe după aceea la asamblare. Nu este însă cel mai avansat proces de fabricație. Există o cursă în armării cu instalații de formare, de turnare, de casting. Stamping-ul, ce vedeți aici în spatele meu, este tehnologia prezentului, dar tehnologia viitorului vine puternic din urmă și înseamnă că în loc să iei bucățile de tablă pe care să le ștanțezi așa, să le obții cum le vedeți în momentul ăsta, înseamnă să le torni din prima și să elimini o grămadă de nituri și o grămadă de puncte de asamblare. Ok, totuși, de ce mai este nevoie de oameni în toată ecuația asta? Păi pentru că metalurgia este complicată. Ce înseamnă asta? Că metalul care vine din siderurgie nu are întotdeauna aceeași compoziție și același aliaj, oricât de mult și-ar dori producătorii de automobile să păstreze uniformitatea. Și dacă se schimbă cel mai mic procent în aliajul acesta, există riscul ca aceste prese să străpungă prin material sau să nu aducă piesele de caroserie la forma optimă. Bucățile astea de mașină pe care le vedeți, există riscul să nu fie înduite cum trebuie sau să fie chiar rupte. Însă, rezultatul arată spectaculos. Uite și tu cum arată, spre exemplu, piesele astea de aici. Să iei o bucată de tablă și să o transformi în chestia asta, e o treabă foarte folositoare. Să obții același proces însă de fiecare dată este foarte, foarte complicat. Tocmai de aceea, aceste fabrici au nevoie în continuare nu doar de calculatoare și de sisteme de inteligență artificială și de roboți, ci și de oameni care să vină să verifice, spre exemplu, toate canturile astea, să vadă dacă nu cumva ce vedeți pe aici prezintă crăpături, îndoituri sau greșeli. Însă odată ce lotul de tablă venit încă o dată aici în fabrică din siderurgie este unitar și corect, poți să uniformizezi producția și să obții piesele acestea în cantități industriale, că de aceea îi zice industrie. Acesta este unul dintre secretele acestei industrii, cel puțin asta îmi povestesc și românii care lucrează în fabrici similare pentru producătorii europeni. Nu este vreun procedeu minune, este pur și simplu industrializarea unui proces care la începuturi se făcea la ciocan. Trebuie să bați tabla și să o aduci în forme sau să o sudezi în tot felul de piese. Industria modernă ne permite să obținem așa ceva. Și aici puteți să vedeți exact ce spuneam, diferențele acelea în funcție de unde a călcat presa, care a fost diferența, cât de moale a fost fierul, aliajul, tabla din acest lot, spre exemplu.
Uite acolo, spre exemplu, sunt niște oameni care asta fac. Pur și simplu verifică cu lămpile fiecare element pentru a verifica dacă au ieșit cum trebuie și cu ajutorul tehnologiei cred că poate să-și dea seama destul de repede și cu camerele. Dar încă mai e nevoie de oameni în acest lucru. Încă mai văd piese, spre exemplu, care sunt scoase de pe linie. Avantajul însă la metal este că poate fi destul de ușor, evident, reciclat. Poate că nu pare chiar atât de spectaculos, însă aici este diferența dintre o mașină rentabilă și o mașină păguboasă. Aceste 5 megaprese pe care le vedem aici sunt responsabile de producția acestei fabrici, care reușește să scoată până la final câte o mașină pe minut. Asta nu înseamnă că din momentul în care a intrat tabla până a ieșit din fabrică a trecut un minut, ci pe medie. De aceea, probabil că toate elementele unei mașini ar trebui să iasă dintr-o presă în maximum un minut din toate cele 5. Aici suntem într-o hală absolut uriașă, este de dimensiunea mai multor terenuri de fotbal la un loc și este un spațiu spectaculos. Dar imaginați-vă că acest spațiu este adaptat și pentru oameni. Eu merg în momentul ăsta pe un culoar, sunt păzit de niște oameni de la pază și așa mai departe. E bine, majoritatea fabricilor care lucrează în sistemul acesta industrial aici în China încep să se transforme către un model orientat către roboți. Ce înseamnă asta? Înseamnă înălțime variabilă în funcție de ce vrei să faci în acel spațiu. Dacă ai prese, o să ai o înălțime mai mare. Dacă ai un spațiu de depozitare, înălțime poate mai mică. Rafturi și roboți care se circulă de colo-colo pe tot felul de trasee unde să nu se întâlnească cu oamenii. Și odată ce ai tot felul de instalații care știu foarte bine ce au de făcut acolo, nici măcar nu mai ai nevoie de iluminat. Și economisești inclusiv banii pe care i-ai dat pe iluminat. Apoi vine partea de climatizare. Uite, ventilatoarele astea, multe dintre ele sunt aici pentru oameni, pentru că dacă ai niște gaze toxice sau lucruri de felul ăsta care nu sunt sănătoase, va trebui să le evacuezi cumva. Într-o fabrică făcută doar pentru roboți, înțelegi unde mă duc cu toată chestia asta. Dar încă mai vedem așadar, așa este felul în care se face astăzi. Și vedem totuși și ce poate să urmeze. Dar acesta este doar prezentul. Uite ce am șansa să văd în interiorul unei astfel de prese. Asta este o presă ceva mai mică și în câte îmi dau seama face capote, plafon, chestii genul ăsta. Eu cred că oamenii ăștia sunt suficient de bine plătiți dacă fac munca asta. Mie mi-ar fi teamă să mă duc acolo unde sunt ei în momentul ăsta. Încă o dată, poate vi se pare plictisitoare partea asta de metal, dar este de fapt secretul succesului unei astfel de fabrici. Dacă chestia asta a fost bine pusă la punct, fabrica aia va fi rentabilă. Altfel, există riscul să ai foarte multe rebuturi, ca piesele să nu ți iasă cum trebuie, liniile mașinii să nu ți se alinieze și să trebuiască să arunci mașini cu totul. Am stat de vorbă cu oameni care lucrează în astfel de fabrici și mi-au povestit că se întâmplă de foarte multe ori ca mașini complete din punct de vedere tehnic să fie folosite doar ca buggy-uri de fabrică, pentru că nu pot fi scoase pe stradă din cauza că tabla este străpunsă sau îndoită nepotrivit. E puțin frustrant pentru un ca mine să nu pot să filmez chiar tot ce mi-am dorit, dar au fost momente când am fost lăsat să filmez, spre exemplu, pe linie de asamblare. Însă nu am văzut bucățile critice care mi-ar fi plăcut, spre exemplu, cu producția de baterii. Le-am văzut totuși expuse într-un mic muzeu. Nu este un secret 100%, este un secret ascuns la vedere. Bateriile sunt până la urmă secretul acestor mașini, pentru că restul deja se produce în serie, tehnologia este știută. E foarte simplu, aduci metalul, treci prin presele alea, îl asamblezi, îl sudezi, îl vopsești, după care vii și bagi interioarele și toate lucrurile astea. Iar chinezii, așa cum mi-a povestit-o, spre exemplu, Sandy Munro, acest Teardown Titan pe care îl apreciez și respect și care mi-a dat deja 2 interviuri, este foarte clar. După ani de zile în care străinii s-au dus acolo la ei, chinezii au învățat să facă mașini bune. You know, I think that BYD is going to become the biggest car company on the planet, and I'll put money behind that anytime, because quite frankly, it's true. These guys know what they're doing. I spent from 2014 to 2019 in China, and I worked with most of the car companies that people are talking about now: Geely, BYD, Beijing Automotive, Chery, whatever. We taught their people how to design product, toured their factories, made recommendations for manufacturing. These guys were really into it. They knew what they were going to be doing, and they got tired of being the servant, and now they're the master. And that's what winds up happening if you
If you do a good job training the servants, they'll take over. Mașinile lor de la început erau foarte proaste. Mi-aduc aminte când aflam, spre exemplu, de la instituții de la noi că o companie numită Hover CUV, cu un model numit CUV, încerca să omologheze în România o mașină care prezenta riscul de a se rupe la testul elanului. La începuturile acestor mărci, acum 20 de ani, mașinile chinezești riscau să se rupă. Nu s-au rupt așa de rău, dar nici nu prea le-am văzut pe aici. Acum însă, după ani și ani în care au produs și pentru mărci europene, Volkswagen în continuare vinde bine în China, dar și pentru General Motors și pentru alte mărci mari, inclusiv pentru BMW sau Mercedes, chinezii au învățat tot. Apoi au început să îmbunătățească. Se vede asta în fabricile lor. Ce vedeți aici este procesul, până la urmă, standard de fabricație în toată industria auto, linii în mișcare continuă care scot mașini una câte una. De jur împrejurul meu este un carusel întreg și aici suntem în zona OK Line, adică sunt mașini gata de livrare, gata pentru testare. Și din câte văd, pe aceleași linii se pot produce și mașini electrice sau și mașini hibrid. Acestea cu inscripția DMI, spre exemplu, sunt mașini care au inclusiv motor termic, dar au și battery pack-uri. Mai încolo am văzut inclusiv mașini utilitare. Linia pe care o vedem aici este așadar cea aproape de final. Linia asta de asamblare pe care o vezi în fabrica lor seamănă izbitor cu ce am mai văzut și în alte fabrici europene. Am mai fost în fabrici Dacia, Ford, chiar și Porsche. Până și la Porsche este foarte asemănător. Ba, parcă la Porsche erau mai mulți oameni pe linie. O fi mașinile mai, minuțios făcute, ori fi nevoie de mai mulți oameni la problemă. Robotizarea este în fabricile BYD, dar nu este integrală. Uite, spre exemplu, o statistică, spun că scot o mașină de pe linie din fabrica din Zhengzhou odată la 1 minut. În fabrica din Shanghai Tesla scoate o mașină la sub 40 de secunde. Așadar, revoluția asta industrială înseamnă atât de multă robotizare încât măsori numărul de mașini scoase de pe linie în 10 de secunde deja. Nu știu ce marcă europeană ne poate spune o poveste similară, nu ne va putea spune în secunde, o să ne o spună în minute. Și time is money, oamenii la problemă sunt money, iar chinezii nu aruncă cu oameni la problemă. Am văzut asta în fabricile lor și m-am convins încă o dată. Sunt din ce în ce mai puțini oameni în fabricile lor. Am văzut anul trecut, spre exemplu, asta într-o fabrică de telefoane mobile. Aparatele lor, spre exemplu, de aer condiționat, iarăși sunt produse în fabrici complet robotizate. Deja în China vin fabricile în care nu mai intră niciun om. Mi se pare fascinant că tot procesul acesta este aproape complet automatizat. Oamenii pe care îi mai vezi sunt doar la controlul de calitate. Văd o grămadă de roboți care mută piese de colo-colo, însă nu doar cei cu brațe sunt evident responsabili de partea de robotică, sunt inclusiv roboții aceia vacumatici care aduc bucata de tablă, care se pus în fața presei și văd inclusiv resturile, uite, scrapul care se duce mai departe, se întoarce pentru a fi reciclat. Este un proces în care, încă o dată, oamenii devin din ce în ce mai puțini, mai sunt doar câteva puncte cheie. La cum arată fabrica aceasta foarte curând, cred eu că nu va mai fi construită pentru oameni. Există deja fabrici în China, apropo, care nici măcar nu mai sunt construite pentru oameni. Nici măcar nu mai au aceeași înălțime pe toată suprafața. Dacă ai rezistat la toată partea asta de teorie, de industrie, de fabrică și de context, hai să dăm totuși o tură pe circuit. Pentru că toată inovația asta, pe care o să o vezi mai departe, era aici de mai multă vreme. Doar că nu era pusă sub formă de mașini. Sau cel puțin era sub formă de mașini făcute mai degrabă la comandă. Ați auzit de Rimac Nevera? Ok, dar de Yangwang U9? E o ocazie istorică pentru mine să urc în mașina aceasta, care este la rândul ei istorie. Este o mașină mult mai puternică decât am condus orice de până acum. O să o facem pe un circuit cu un pilot aici lângă, dar asta nu înseamnă că nu am emoție. Am mai condus multe mașini, dar acesta este un moment pe care cu siguranță am să-l țin minte toată viața. Este prima dată când conduc ceva de bine de tot peste 1000 de cai putere, absolut silențioși. Am rămas fără cuvinte, așa că mai bine hai să conducem. Press on the brake pedal. Brake pedal. Yeah, press it. And now, The door will be closed itself. okay. The U9 is a very fast car, so our driving must be careful. Welcome to The seat is holding me very nice. Yes. 550 meters long. And we put a lot of coins on the track. The blue one
In front of you, there are 4. Okay, so we're gonna take 2 laps. The first step, let's get familiar with the track. Okay, here we stay out for a while. That's a long corner. Long corner. Yes. Later apex. Later apex. Yes. Ok. Okay, good. And a bit of brake. Yeah. But the car doesn't need to brake. It just wants to go. Okay. Then we're You can let your brake slowly. have fun. Once your steering wheel is straight, accelerate. Okay. Pay attention. Forget to brake. Brake, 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 brake. Brake I like the brakes. Yes. Ceramics? before the turning point. Okay. Brake, brake. Ooh. Forcefully. Versiunea pe care eu am condus-o pe circuit nu este aia de 2 MW, e aia de 1 MW. Nu știu ce aș putea să fac cu 1 MW pe străzi, dar așa arată un hipercar pe care poți să-l cumperi cu mai puțin de $250.000. Și mașina asta este foarte diferită față de ce am mai condus. Nu știu când se va mai repeta chestia asta, așa că trebuie neapărat să filmez. În momentul ăsta, pe linia de start, sunt vreo 4.000 de cai putere electrici, sunt 3 Yangwang U9 pregătite de circuit. Nu sunt alea de 2 MW, sunt cele de 1 MW. Ceva incredibil. Și mașinile acestea sunt atât de spectaculoase încât poate să meargă în 3 roți, au 4 motoare și au bătut recordul de viteză recent în vara asta când s-au apropiat de 500 de km/h pentru că au anvelope care acolo sunt limitate pentru că puterea ar fi mai multă. Mai au ușile astea care se deschid așa și doar 2 locuri. Un pachet de baterii nu exagerat de mare, tot pe tehnologie Blade, deși eu am câteva dubii în legătură cu faptul că ar fi o baterie similară cu ce vedem și pe Denza sau pe Seal sau pe altele, pentru că factorul de descărcare este foarte mare. Acel ce e multiplicat după socotele mele de cel puțin 14-15 ori. Și asta este greu de obținut. Dar, până una alta, 4 motoare, tehnologie E4, 3 mașini aici care se dau pe circuitul ăsta și le-am văzut și de acolo de sus și este spectaculos să le vezi, dar aproape că nu le auzi. Se aud mult mai tare anvelopele. Aici văd niște GT Sport. Prima oară când aud de marca asta. Mabed. Dar este spectaculos să vezi mașinile astea alergând de colo-colo și să nu le auzi motoarele pentru că sunt electrice, evident, și sunt silențioase. Uite cum se deschide ușa asta din fibră de carbon. Scaun în Alcantara și un interior care altfel nu urlă prea tare. Da, este un hypercar care are inclusiv suport de încărcător de telefon de 50 de W wireless, un ecran aici, încă un ecran acolo pe acel buton, un volan cu inserții și un dashboard. Din câte îmi dau seama, sunt 2 locuri aici, dar încă un pic de spațiu de depozitare aici în spate. Este spectaculos acest eleron care chiar este necesar pentru apăsare aerodinamică și mașina arată spectaculos din spate, dar și din față. Cât de tare mi se pare că pot să am una după alta așa. Și mai, pe lângă cele 2 roșii, mai există încă una în acest albastru. Așa că vă ziceam de anvelopele astea. GT Sport GTR 2 Pro, care sunt niște semi-slick-uri din ce văd eu, dacă nu sunt aproape slick-uri, și care muncesc destul de serios aici pe circuit, că le-am auzit, vă spuneam mai devreme. Multă fibră de carbon inclusiv aici, carena asta aerodinamică și văd aici 2 kituri diferite. Asta e carenată mai degrabă pentru viteză în linie dreaptă, dar aia e și pentru viraje, pentru că are mai multă apăsare. Iar asta este o combinație dintre cele 2. Foarte interesante diferențele astea. Spectaculos să le vezi plecând așa, absolut silențios. Dar nu șocant de diferită. Adică felul în care ai văzut că se conduce nu este chiar atât de diferit față de alte mașini super sportive. Diferența e că e totuși destul de grea. Am aflat că are vreo 2,5 tone. Se simte când am pus-o un pic de alatul pe circuitul acela foarte interesant al celor de la BYD.
Mașina asta este într-adevăr făcută să atragă atenția. Yangwang este brandul de lux, este considerat vârful. Ei practic, asta e strategia lor. Yangwang e foarte sus și jos mai sunt, încep de la BYD și mai sunt vreo 2 branduri la mijloc despre care o să-ți spun imediat. Însă pe Yangwang mai există și U8. Dacă U9 este hipercarul, U8 este SUV-ul cel mai avansat de pe planetă și care nu doar că se poate învârti ca un tank, așa cum face G-clasul, electric, pe care încă nu am avut acces să-l conduc, dar până să ajung să conduc Mercedesul electric G, m-am scufundat în piscină cu U8. Hai să vă arăt una de cele mai tari chestii pe care nu poți să le faci cu aproape nicio altă mașină, cel puțin din câte știu eu. Mașina asta tocmai ce s-a întors de la o tură în piscina aia uriașă de acolo. Dacă ați văzut clipurile alea de pe internet, pauză puțin pentru un moment dramatic. Acum a venit momentul să mă urc eu în ea. Hey, can I come in? Of course. Before we go, let me to explain this function for you first. So why BYD has this model, have this function? It is because every year, due to the climate, China suffers a very heavy rainfall every summer. So people are dying due to the flooding. People are dying due to the flooding because every city will just look like that. So that's why BYD developed this model, this function for saving life. So before you go into the water, you have to enable the wedding mode first. And once the vehicle detects the water depth is actually deeper than 1 meter, it will automatically shift to the emergency floating mode. A side window will close automatically by itself, and the sunroof will automatically open for you to escape just in case. Very smart. Yeah. Ok. Okay, let's go. Așadar, ce o să vedem în momentul acesta este un scenariu în care șoferul i-a spus mașinii că intrăm într-o zonă inundată și mașina a activat modul acesta în care intră și a început să plutească incredibil. Avem apă până la parbriz. Incredibil. Iar plafonul în momentul acesta se deschide pentru ca pasagerul, vai nu cred, să poată să scape. În acest moment sunt în picioare într-o mașină care plutește în apă. Suntem scufundați până la parbriz, dar mașina continuă să avanseze. Nu știu dacă să fiu impresionat sau să fiu speriat. E prima dată când văd așa ceva. Trebuie să vă arăt asta. Iar șoferul folosește volanul ca să vireze în apă. Și avem și camere care să urmărească ce se întâmplă. Știm în timp real cât de mare este apa, este la 1 metru în momentul acesta și ce viteză are mașina. Incredibil. Este absolut incredibil. Când am văzut prima dată aceste imagini cu mașina de la BYD care se scufundă, am zis că este încă un gimmick. Dar știți de ce spun ei că au făcut-o? Nu doar ca să impresioneze, ci pentru că din cauza schimbărilor climatice suntem tot mai des puși în situația în care trebuie să trecem prin tot felul de zone inundate. Iar mașina asta este în stare să intre și să iasă dintr-o zonă inundată de până la 1 metru. Chestia asta este foarte tare. Ne-am întors pe roți. So BYD guaranteed for we can stay at least for half an hour. Half an hour. Yes, but as long as it's not leaking, we can stay longer. So how does the car manages to not leak? Why don't you get Because, water inside? We have IP68 level of waterproofing for the cockpit, Okay. so the water doesn't come inside. But water has some corrosion, so every time after you're floating, you have to go to the service to do the maintenance. Of course. We need to check everything is working well. How many times has this car went into wading into this mode in the water? You mean this specific car? This specific car? Today? Yes. Around 30 times. Heavy duty. This is what I call heavy duty. 30 times in one day, and it's all a push of a button.
right here. And once you open the door, you may notice the water is drifting from the body of the car. Also, you can open your side door. Yes. So how does the car actually float? There are two reasons. One reason I already mentioned is due to the waterproofing. Another one, we have a full independent motor on each wheel. Okay. So that's why we can distribute the energy output on each wheel So you actually spin the wheel. as a turbine, just like a turbine. Amazing. Yeah. And the water stays buoyant just because it's waterproof, Yeah. and the air inside manages to keep the car float. Yes, keeps the car float. Although this is not a light car, this is 3.6 tons. 3.6 tons, and it floats in 1 meter water. About 1 meter. So when it's floating, so the depth of water doesn't matter. So once the water is about 1 meter, You can actually cross a lake with this. of course. But it's not for fun. It's just for emergency. So we are not encourage people. to do that. No fun here. No fun involved. Just emergency. Yes. Thank you, sir. Mr. Wang said, "Safety is the biggest luxury." I agree. And all the while, watching your favorite show and stuff like that. So this is actually amazing. Thank you, sir. Thank I hope you. you enjoyed. Oh yes, I did thoroughly. Fără să fie considerat submarin, este doar o chestie de urgență. Imaginile astea în care un SUV intră apă, se întoarce și iese, sunt wow, sunt super marketing. Cineva a învățat să comunice bine în sens de marketing. Dar când să ai nevoie prima dată de chestia asta, și mulți oameni cumpără mașini pentru un doomsday scenario. Acești prepperi, dacă ai peste 100.000 de cheltuit, un U8 poate fi o mașină pentru doomsday. Mai mult decât crezi. Faptul că nu alimentează carburant, benzină și motorină, o face chiar o mașină mai bună pentru apocalipsă, câtă vreme o să mai existe ceva dincolo de apocalipsa aia, pentru că o să poți încărca din niște panouri fotovoltaice sau de la orice priză când nu vei mai găsi benzină și motorină, că aia nu curge la toți robineții peste tot. Astea sunt Yangwang. U8 și U9 nu se știe dacă și când vor veni în Europa. Se vorbește despre ele, cel mai probabil vor fi aduse prima dată prin Middle East, prin Dubai, zona asta saudită. Eventual, poate pe comandă specială și prin Europa. Nu vor să facă foarte multe sau poate pur și simplu vor doar să ni le arate în timp ce vor vinde Denza. Pentru că dacă Yangwang este brandul de lux, sub el vine brandul Denza. Este tot BYD, dar îi zice Denza. Și mașina pe care am condus-o și am apucat să o testez acolo este acest Denza Z9 GT. Eu mai sunt foarte curios de aceste Denza Z9 GT pe care le vezi aici. Wolfgang Egger, designul celor de la BYD, a creat acest model trimotor, apropo, ca un concurent pentru Porsche Taycan. Și tare mie că asta este mai spațioasă. Abia aștept să o vedem, să o conducem, pentru că sare și ea de vreo 800 de cai putere spre 900. Aici sunt specificații de China, de aia nu o să intru în foarte multe detalii, pentru că nu le vom vedea exact așa. Ce tare! Și în spatele mașinilor de pe circuit pleacă și un SUV cu o dronă, dacă este nevoie, pentru monitorizare. Tot aici putem să vedem și un Sea Lion în versiunea de China, 07 EV. Am condus recent mașina asta în versiunea de Europa, pe care noi o vedem, care se numește Sea Lion, tot 7 și un design foarte similar. Puține modele aici avem noi deocamdată din ce vedeți aici, dar acest Denza Z9 GT aud că o să vină în Europa încă din această toamnă. Mai sunt, la momentul filmării mele, suntem în noiembrie și cam luna asta ar trebui să le vedem pentru prima dată pe continentul nostru. Sunt tare curios dacă vor ajunge și în România, pentru că sunt niște mașini spectaculoase. Singura problemă pe care o văd cu gama asta Denza este că, fiind gândită să fie premium, mașinile acestea sunt sensibil mai scumpe. Nu știu la ce prețuri finale vor ajunge la noi, dar acesta este segmentul la care trebuie să te uiți într-o concurență directă cu BMW, Mercedes, Audi. BYD este gândit pentru a concura, dacă e nevoie, în fi mai jos, poate cu modelele de la Tesla sau cu alte mărci mai, să zicem așa, în zona medie. Dar, una peste alta, în momentul acesta, grupul are 4 mărci cu care se poate concura cu oricine. Pentru că e o strategie pe care am mai văzut-o din zona de telefoane, care se numește Flood the Market.
50 de modele are grupul în momentul ăsta. Tocmai ce a trecut un nou pe acolo. 2, 3. Și se aud doar anvelopele. Spectaculos. Dincolo de prezentarea asta statică, în care, da, într-adevăr, este efectiv, pot să spun chestia asta, e o combinație de Porsche Taycan mai spațios, cu influențe de la Audi și de la Mercedes desenate de un neamț, dar arată un pic asiatic. Nu mă nebunesc foarte tare după botul mașini, dar spatele arată bine. Însă nu asta cred eu că sunt cele mai importante. Importantă e tehnologia de dedesubt, pentru că au pus aceeași suspensie electromagnetică specială pe care au folosit-o și pe U9 și pe Z9, sau cel puțin bucăți din ea. Ce înseamnă asta? Că mașinile acestea au niște suspensii destul de avansate și, spre exemplu, dacă U9 are 4 motoare, Z9 are 3 motoare. Unul pe față, 2 pe spate. Și ce poate să facă o mașină cu 3 motoare? Păi am văzut deja asta foarte bine pe modelele pled de la Tesla. Torque vectoring. Asta înseamnă că va sta mult mai bine pe drum. Fața o să tragă similar, dar spatele o să poată să tragă diferit. Spre exemplu, pe fața poate să te tragă, să te aducă înapoi când mașina tinde să ducă către exterior. Dar spatele, în loc să vină peste tine, roata de pe interior o poți opri, în timp ce pui mai multă putere de pe cea de pe exterior. Dar într-un scenariu extrem, poți să învârți invers roata de pe interior, în timp ce cea de pe exterior adaugă putere. Faptul că poți să învârți roțile astea în sens invers una față de cealaltă, poate să facă o astfel de mașină extrem de stabilă, dar mai ales foarte manevrabilă. Iar vitrina este acest demo în care Denza Z9 GT, o mașină de aproape 3 tone, se învârte în loc. Ca să încapă într-un loc îngust de parcare. E un scenariu destul de realist, cred eu, într-un mall de undeva din Europa. La prima vedere nu pare foarte folositor, dar cred că este. Pentru că la viteze mari te ajută dacă mașina, în loc să vireze așa, virează așa. Dacă toate roțile se mișcă în aceeași direcție, mașina este mult mai stabilă. Asta la viteze mari. Nu cred că o să mergi la viteze foarte mari, că și la noi încep să se năsprească toate limitările de viteză, plus că la o mașină electrică îți va mânca destul de repede din autonomie. Dar ajută. Apoi, faptul că poți să virezi în sensuri diferite face virajele în spații înguste mai ușoare. Nu doar întoarcerea în loc, într-un spațiu de parcare, ci și faptul că puntea spate și cu cea din față pot vira invers, astfel încât aproape să te întorci în loc. Am testat chestia asta și mi s-a părut fantastic. Practic, o mașină asta mare și lungă se întoarce ca o mașină mică. Atât de ușor. Denza Z9 GT s-ar putea să vină în Europa. Sunt șanse mari să ajungă de la sfârșitul acestui an, poate anul viitor, eventual și la noi. O altă mașină însă care cred eu că o să facă valuri când o să ajungă aici, o să facă valuri de nisip mai degrabă, întâi în Orientul Mijlociu. Trebuie să vorbim despre această Denza B5, care este un SUV care, da, seamănă destul de tare cu o Toyota, însă s-ar putea să o bată la niște chestii. Pentru că, nu o să vină să credeți, BYD a creat o dună uriașă ca să-i convingă pe arabi că asta e mașina de care au nevoie. Ce vedeți în acest moment este un record mondial. Rampa aceasta are peste 21 de metri înălțime și 28 de grade înclinație. Și toată platforma aceasta este încărcată cu nisip, iar acum incredibil. Iar în acest moment mașina se întoarce la
bază după ce a făcut și coborârea pe aceeași pantă de 28 de grade. Incredibil, incredibil. Wow, wow, wow. Și înainte să ajungă sus, s-a și întors. Fantastic. Deci am mai văzut chestia asta în filmări și da, este aproape șocant să vezi chestia asta. Însă nu doar faptul că urcă la 28 de grade este spectaculos la mașina asta, ci și felul în care se manevrează pe un traseu de off-road. Mașina asta este capabilă în off-road ca orice SUV electric de ultimă generație. Deși poate să aibă inclusiv o combinație de motor termic cu electric, felul în care se distribuită puterea și toată suspensia mașinii, eu am pus-o pe două roți. Efectiv am pus-o pe două roți în balans. Sau am făcut chestia aia cu podul înclinat, am urcat pantă înaltă unde nu vedeam decât cerul și m-am folosit de camere ca să văd unde sunt, dar n-am făcut mare lucru. Toată electronica mașinii a făcut chestia aia. Am avut foarte multe situații în care pur și simplu am stat spectator, am ținut doar de volan. Și instructorul din dreapta era absolut relaxat în legătură cu chestia asta, deși în anumite situații, pe geam, vedeam asfaltul direct sub mine acolo și am știut că sunt foarte aproape de răsturnare. Însă bateria aia din podea mută centrul de greutate foarte jos și mașinile acestea sunt foarte stabile. Rămân însă mai grele decât cele termice și în off-road nu știu dacă sunt cea mai bună soluție. Nu încă. Poate alea cu baterii solid state. Prima dată când conduc o Denza B8. Suntem pe teren accidentat, am mers pe denivelări, acum merg pe o combinație de bușteni cu piatră. Într-o mașină de vreo 3 tone. What's the weight? 3 ton? Sorry? Something like that. Și mașina arată un control impecabil. I'm gonna go up this, yes? Yes. Ok. And now... Acum camerele pornesc. Și am o inclinație de 17. Ea duce până la 28 din ce am văzut. Hai să mai încercăm o dată aici. Dar chestia asta o poate face chiar și un copil. Este mult prea ușor. Nicio emoție. No emotions. No stress. Tot ce fac este să țin de volan. Aproape că nici nu trebuie să apăs accelerația. Este cumva la relanti. Și acum avem în față un exemplu de, să zicem așa, un șleau. Which side? From side to side? OK， 就是从另一边走到另一边是吧？对，没错。 Yes. Like this? Yes. Yes. Like this, From okay. right to left. I go like this and then I go left, yes? Yes. Slowly. Slowly, okay. And Moving. turn left. Turn left, Yeah. okay. 22 de grade, 23 degrees and 24 degrees. And now I'm gonna switch to the other side. Don't worry, kid to go. Like this? Wires. Yeah. No problem. No problem. Yeah. A usual car with a torsion like this. Go. More power. Now, one wheel or two wheel in the air? I believe at least one. Like this? Yeah. Maybe turn right. Turn right. Okay. Yeah. Like this? Yeah. And kid to turn around. Just keep moving. Like this? Okay. And kid to go. Keep Don't Good to worry. go? Yeah. Going. No problem. No problem? Yeah. Keep I'm a moving. bit nervous. And, no worries. No worries. Okay. Yes. What a thrilling experience. Okay. Woo-hoo. No worries. No. That was actually more intense than I was expecting. Pekne hmotnosťou auta sme sa preklopili a pokračujeme ďalej. Toto nebola až taká extrémna terénna skúška, ale to, čo táto Denza B8 zvládla doteraz. Și am mai văzut multe mașini acolo. Am un tur, spre exemplu, printr-un showroom al lor, inclusiv cu niște ediții speciale inspirate din jocuri și din anime.
Iar acest BYD Seal este doar una dintre edițiile speciale pe care le-au făcut inspirate din jocuri și din anime. Am aici în spatele meu 2, 4, 6, 7, 8 mașini și în minutele care urmează o să încerc să trec rapid printre ele și să ți le arăt pe cele mai spectaculoase, astfel încât să-ți faci o idee despre ce înseamnă ecosistemul ăsta BYD. Mai sunt și alte modele de mașini. Apropo, BYD produce undeva la vreo 50 de modele diferite, sub diferite branduri. Mai există un brand numit Fangchao, ceva de felul ăsta. Știu că la denumiri de mărci nu sunt cele mai europene sau cele mai occidentale, dar totuși m-am gândit, de ce să le zici la o mașină Yangwang? Că Denza mai sună european. BYD poți să-i zici Build Your Dreams, dar Fangchao, Yangwang? Eu cred că deja chinezii au ajuns în punctul în care nu le mai pasă foarte tare cât de occidental sună. Pentru că odată ce îți arată o mașină de record mondial, îți arată un SUV care este în stare să facă chestii pe care niciun alt SUV nu le-a făcut încă, sau o mașină de lux care la banii ăia, sub 100.000 de euro, oferă încă o dată chestii pentru prima dată, va trebui să începi să înveți chineză dacă vrei genul ăla de tehnologie la prețul la care o vinde BYD. Cred că în momentul acesta, BYD sunt în punctul în care nu mai iau lecții de la alții, ci vor da ei altora. Cei de la BYD vor să ne mai arate o variantă a acestei mașini, gândită pentru expediții extreme, probabil pe Marte. Pentru că, la un moment dat, la destinație, s-ar putea să ai nevoie să scanezi orizontul. Și pentru asta există un B8. Asta este versiunea de lux. Dacă nu greșesc eu, acesta este un Denza B8 și asta este varianta premium. Practic, versiunea aceasta pe care o vedeți aici nu poate fi cumpărată sub 140.000 de euro. Iată, cam așa se deschide capacul de pe haion. Acolo este o carcasă, o capsulă care efectiv stochează o dronă de la DJI, un Mavic, care poate fi comandată de la distanță din interiorul cockpitului. Are inclusiv un sistem de încărcare automat din bateria mașinii și acum a plecat pentru a transfera șoferului imagini în timp real de la altitudine. E genul acela de scenariu la care nu mă pot gândi decât pentru cei ca mine care sunt blocați de prea multe ori pe Valea Prahovei. Ai vrea să vezi cum se termină coloana și n-ai încredere neapărat în Waze? Sau, hai să fim serioși, poate fi folosită cu succes, mai ales de prietenii mei salvatori, care atunci când se duc pe munte, probabil ar avea nevoie de așa ceva, odată să escaladeze niște drumuri foarte proaste, iar la destinație să găsească persoana după care au plecat acolo și să vedem cum se și întoarce la bază. Așa arată imaginile în acest moment de la bordul mașinii. Și acum o vedem cum vine la aterizare. E un gimmick? Cel mai probabil e un gimmick. Dar e un gimmick foarte tare care incită imaginația și îi face pe oameni să vorbească despre marca asta. Nu-i așa că te-a făcut curios? Și acum vedem drona cum revine la bază, își reîncepe încărcarea, capacul se închide și toată lumea este acum gură cască. Pentru că despre asta este vorba cea mai mare parte a timpului, deși încă o dată, pentru servicii de salvare, pentru poliție, pentru o grămadă de scenarii de felul acesta, pentru servicii speciale, eu cred că nu este doar un gimmick, poate fi o unealtă foarte bună, mai ales că transportarea și încărcarea dronelor în mașinile de intervenție este o chestiune destul de complexă. O astfel de carcasă pusă pe acoperișul unei mașini rezolvă problema încă o dată, mai ales pentru salvatori. Doar întrebați-i și o să vă confirme. Știu că materialul de astăzi a fost un pic mai lung. Am încercat să condensez totuși într-un singur clip grosul experienței mele la fabrica BYD și un prim contact cu unele dintre mașinile pe care îmi doresc să le conduc de adevăratele ca să le testez. O să mai vezi clipuri pe social media din experiența mea. În zona de membri o să pun câteva lucruri în plus, care cred eu că merită timpul, dar și banii tăi. Sunt multe lucruri de învățat despre această lume nouă care nu se oprește. Doar noi aici poate că avem uneori iluzia asta că putem amâna viitorul. Nu putem și îmi fac datoria să-ți aduc aceste informații. Don't shoot the messenger, nu voi îngropa eu companiile care nu sunt în stare să țină pasul.
Dacă ai rezistat până la final, înseamnă că ai găsit ceva folositor. Asta înseamnă că merităm mai mult decât un like. Poți să-l dai prima dată, apoi poți să dai clipul mai departe. Dar mai important, poți să alegi să devii membru și să susții munca noastră. Abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și până data viitoare, să-ți fie numai bine.